Bună seara, sunt Bogdan Stănescu și vă invit să urmăriți știrile culturale. Începem jurnalul cu o știre din domeniul artelor vizuale, o nouă expoziție a artistului Doru Tulcan, deschisă la Galeria Romană din Capitală, marchează un moment aniversar. Pictură, fotografie, dar și filme de scurt metraj oferă o imagine complexă a artistului contemporan. La Galeria Romană s-a deschis o nouă expoziție Doru Tulcan, pentru că este a doua expoziție în cadrul galeriei noastre. Se intitulează Eu între cer și pământ, Mundus 3, și ca o mică dezvăluire, aceasta este și o expoziție omagială, pentru că pictorul a împlinit chiar în seara vernisajului 80 de ani. Deci a fost un moment cu totul emoționant, în care majoritatea prietenilor au putut fi prezenți și l-au putut felicita în acest fel. Artistul ne invită să contemplăm o geometrie elaborată și eficientă a norilor, aducând pe simeze lucrări din mai multe perioade ale creației sale. Din loc în loc, suita norilor este întreruptă de către un peisaj în cel mai dulce stil clasic. În această expoziție sunt peste 30 de lucrări ale artistului Doru Tulcan. Exact cum spunea și dânsul, de fapt, s-a găsit peisagist în această expoziție, pentru că, așa cum știm, artistul Doru Tulcan este un artist complex, iar de-a lungul timpului el a experimentat diverse tehnici, diverse medii, știm despre experiențele dânsului din anii 60, din anii 70, știm că este un artist care a făcut și film, a făcut și fotografie, este un maestru al desenului. Iar aici, exact cum mărturisea în zilele premergătoare expoziția, atunci când panotam expoziția, exact așa a spus, m-am găsit și eu peisagist. Sunt ceruri și răsărituri de la casa de vacanță, ca să spun așa, a familiei Tulcan. Și, într-adevăr, am avut prilejul să aflăm aproape la fiecare lucrare în ce moment al zilei a fost făcut, cumva impresioniste așa anumite lucrări, pentru că ne povestea că soarele nu mai era unde trebuie, la apus erau alte culori, mergea până în casă, până ieșea, se schimba iară lumina. Deci, cred că această expoziție este un exercițiu și pentru dânsul, exact cum spune, între cer și pământ, un exercițiu pe care și l-a făcut cadou cu ocazia aniversării sale de 80 de ani. Expoziția poate fi vizitată la Galeria Romană din Capitală.